Declar deschisă ședința de astăzi. În temeiul articolului 133 alineatul 1 prin ordonanță de urgență a Guvernului numărul 57 din 2019 privind codul administrativ și a dispoziției numărul 327 din 14 a 12 a 2023 emisă de primarul Comunei Târgu Trotu, județul Bacău, vă invităm să participați la lucrările ședinței ordinare a Consiliului Local astăzi, 20 a 12-a, începând cu orele 9, cu următoarea ordine de zi. Înainte de a da citire ordinei de zi, vreau ca să vă anunț că retrag de pe ordinea de zi punctul 8. Pentru că a apărut o ordonanță de urgență prin care s-au prorogat anumite termeni cu șefii birou. S-a dus până la anul. Și atunci retragem de pe ordinea de zi. Deci s-a anulat. S-a anulat, s-a prorogat termenul. Adică termenul de aplicare va fi da. dau citire ordinei de zi. Punctul numărul 1. Proiect de hotărâre privind desemnarea domnului consilier Vitelu Liviu, președinte de ședință pentru luna ianuarie 2024. Inițiator primarul Comunei Târgu Trotu. Aici țin să vă reamintesc că toate proiectele sunt inițiate de domnul primar. N-am mai repetat fiecare proiect în parte. Punctul numărul 2. Proiect de hotărâre privind acordarea mandatului special a reprezentantului legal al Unității Administrativ-Teritoriale Comuna Târgu Trotu în AGA, Asociația de Dezvoltare Interurbană Bacău, cu privire la punctele 1 și 2 scrise pe ordinea de zi a ședinței AGA ADIP în data de 28 a 12 a 2023. Punctul numărul 3. Proiect de hotărâre privind consumul lunar de carburant pentru mijloacele de transport din dotare Consiliului Local Târgu Trotu și a cheltuielilor pentru protocolul conform normativelor în vigoare. Punctul numărul 4. Proiect de hotărâre privind acordarea unei subvenții din bugetul public local pentru finanțarea serviciului public de salubrizare. Punctul numărul 5. Proiect de hotărâre privind implementarea instrumentului economic plătește pentru cât arunci, bazat pe modificarea frecvenței de colectare și stabilirea taxelor de salubrizare, taxa standard și taxa majorată, pentru utilizatorii serviciului de salubrizare din Comuna Târgu Trotu pentru anul 2024. Punctul 6. Proiect de hotărâre privind reducerea cu 50% de la plata impozitului pe clădiri, teren, curți, construcții și teren intravilar în anul 2024 pentru Asociația Maghiarilor Ceangăi din Moldova, conform articolului 456, alineatul 2, litera C și litera D, și articolul 464, alineatul 2, litera F, din legea numărul 227 din 2015 privind codul fiscal. Punctul 7. Proiect de hotărâre privind scutirea de la plata impozitului pe teren pentru anul 2024 pentru SC Compania Regională de Apă Bacău, conform articolului 464 alineatul 1, litera I, din legea numărul 227 din 2015 privind codul fiscal. Punctul numărul 8, care este retras, mai dau citire. Deci la punctul numărul 9, proiect de hotărâre privind reducerea cu 50% de la plata impozitului pe clădiri și teren pe anul 2024 pentru Asociația Drepturilor Minorităților 2007, conform articolului 456 alineatul 2, litera C și articolul 464 alineatul 2, litera D, din legea numărul 227 din 2015 privind codul fiscal. Punctul numărul 10. Proiect de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului de venituri și cheltuieli pe anul 2023 al Comunei Târgu Trotu, județul Bacău. Punctul numărul 11. Proiect de hotărâre privind acordarea mandatului special a reprezentantului legal al Unității Administrativ-Teritoriale Comuna Târgu Trotu în AGA, Asociația de Dezvoltare Intercomunitară Bacău, cu privire la punctul 1, înscrise pe ordinea de zi a ședinței AGA, adică din data de 11 a 1 2024. Punctul numărul 12, întrebări, interpelări, răspunsuri. Supun la vot ordinea de zi.
Cine este pentru? Supun spre aprobare procesul verbal al ședinței ordinare a Consiliului Local din data de 28/11/2023. Discuții? Supun la vot. Cine este pentru? Dau citire punctului numărul 1. Proiect de hotărâre privind desemnarea domnului consilier Michiel Luin, președinte de ședință pentru luna ianuarie 2024. Discuții? Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Punctul numărul 2. Proiect de hotărâre privind acordarea mandatului special al reprezentantului legal al Unității Administrative Teritoriale Comuna Târgu Sotuș, în Agra, Asociația de Dezvoltare Intercomunitară Bacău, cu privire la punctul 1 și 2 înscrise pe ordinea de zi a ședinței Agra Adit din data de 28/12/2023. Discuții? Punem la vot. Cine este pentru? Punctul numărul 3. Deci am dat citire la începutul la toate proiectele, am să n-am să le mai repet. Punctul numărul 3. Discuții? Supunem la vot. Cine este pentru? Punctul numărul 4. Discuții? Domnul Lenge, Iulian. Eu vreau să întreb dacă ajungem la pic cu ăștia 156.000 de lei, aprobat subvenție, nu ajungem, nu? Și pe anul ăsta, cumva, ce am consumat se și plătește? Adică am mai recuperat din bani? Da. Deci va mai fi nevoie periodic să mai rambursăm, să mai plătim. Da, pentru că vine în urmă cu până 8 miliarde care am Da, dar gândeam că fiind consumul mai mic, plătind aceeași sumă, poate fi mai... Da, dar am mai studiat cu tine și cu noi, eu am cam mai se consumă mult și... Da, suntem acolo. Da, Nu mai avem. Eu sper că la finalul anului viitor mai facem una și la... și să fim Da, închiși cu noi. Mai avem o posibilitate. Să ne iei cu măsură. Adică ideea ar trebui să conștientizăm, să dăm cât mai puțin. Uitați, am găsit și mie practic, am găsit cenuși, am găsit flori, am găsit... Să conștientizăm oamenii, da, să încercăm... 4.000 de oameni. Am primit adresă de la ADIS cu recomandarea de a crește tariful la gunoi. Dar nu am lăsat-o că și așa, lumea e în situația în care este, am lăsat-o la fel, de asta și dăm, pentru că am primit recomandare ca să... Eu sper că la finalul anului următor să fim pe zero. Și dacă noi continuăm așa, adică pe viitor, poate nu mai vom putea scădea cu noi. Corect. Da, cât doar noi. Cum să aducem deja la zi? Aducem la zi, să ai o marjă acolo, adică nu stai cu... Că știți cum îi vedeți, toată lumea vine plătește la începutul anului, jumătate de anul, după aia vin facturi, tu zici, bă, sunt la zi. Dar după aia asta bună, că lumea vine mai încet și plătește până la finalul anului, exact și aici. Dar din ceea ce se aduc din materiale reciclabile din pentru de asta? Am primit 360 de milioane, am primit. Nu? 32 de mii. Am primit înapoi și am băgat și ați virat către... Ne-am văzut dintr-o factură. Da. Deci, vă dați seama, suntem cam printre primii din județ, avem lista aia trimis, care au primit atâția bani. Suntem printre primii 3. Suntem și lăudați. Și lăudat, adică la ADIS când mergem la ședințe, domne, suntem date ca și un exemplu, că la cum am preluat și unde am ajuns. Na. Deci dacă se vrea, se poate. Bănuiesc că un exemplu pozitiv. Pozitiv, pozitiv. Eu eram învățat până acum numai de exemple negative. Punctul numărul 4. Spune la vot cine este pentru. Potriva, abține.
Punctul numărul 5. Discuții. Aici la fel vreau să punctez, am văzut că față de anul trecut frecvența era 2 cu 2, practic 2 săptămâni menajer, 2 reciclabile, acum va fi 3 cu 1, dar se păstrează așa, că anul ăsta Exact la fel va fi. Deci exact la fel va fi. Nu 3 cu 1, 4 cu 1. 4 cu 1. Da, deci în fiecare săptămână, miercuri, Deci vine exact la fel? Exact la fel. Și apoi când e periodic, va veni pentru Da. și Era varianta 2 ca să-ți vină de 2 ori selecție, dar trebuia să plătești. Da. Asta înseamnă, lumea nu știu că se înțelege, poate înțelege altfel. Dar și Ai aici 2 variante. 3 cu 1. Aia s-a stabilit cu președinte. Corect. Aia, deci exact la fel va rămâne. Dacă optăm Na, noi o să postăm că în ianuarie parcă pe 18, dar nu sunt, am primit adresă, nu? Plasticul. Sau 15. Am venit pe 5 în ultimul Deci de ei, practic. Pe 15 ianuarie o să fie iar Deci reciclat. de ei depinde cu calendarul ăsta. Nu Ei hotărăsc, acum nu noi, numai doar înștiințăm, ne înștiințează și pe noi punem pe Facebook-ul primăriei. Da. Supunem la vot cine este pentru. Împotriva, abține. Punctul numărul 6. Discuții. Supunem la vot cine este pentru. Punctul numărul 7. Discuții, la fel. Supunem la vot cine este pentru. Împotrivă. Punctul numărul 9. Discuții. Supunem la vot cine este pentru. Punctul numărul 10. Discuții. Da. Supunem la vot cine este pentru. Împotriva, abține. Punctul numărul 11. Discuții. Supunem la vot cine este pentru. Împotriva, abține, nu. Punctul numărul 12. Întrebări, interpelări, răspunsuri. Discuții. Domnul Engel Iulian, domnul Mititenu Liv, domnul Remus Palău, domnul Grigurean. Așadar, o persoană din Tuta m-a rugat să aduc la cunoștință conducerii primăriei că în fața barului domnului Antonel, Anton David, așa, s-a făcut podestul ăla din beton, știți, la intrare. Practic care aduce până la nivelul asfaltului, un pic mai sus. Și cumva, urmând acel podest de beton, blochează, acum nu este, dar va bloca apa care vine dinspre partea de sus a satului și acolo se va înfunda. Pentru că înainte era un grilaj din metal și se putea curăța frecvent, acum el, am văzut, așa mi-au zis, au pus o țeavă de 200, prin care ar trebui să se curgă toată apa care vine din partea de sus, practic e panta aia acolo. Și deja în partea liniei de la ieșirea Sevii e blocat, cum am uitat și așa, și cumva persoanele dinaintea podestului se tem că apa se va facă Facă scris. Da, cum? Că mi-au zis că este ședință treaba asta, că trebuie cumva, ei din ce am înțeles, va fi altceva. Acolo e drumul județean. Da, dar s-a făcut pe domeniul public, practic, și asta e problema oamenilor de dinainte. Păi da, dar au acostamentul e al lor, tot la drumul județean. Deci este o porțiune de 34 de și de asta, adică să vedem, o dăm la Consiliul Județean, adică nici n-ați Nu, ideea e facă și pe două gânduri, poate să primiți și pe dumneavoastră, nu e problemă. Dar nu facem un mesaj, eu v-am zis de situația asta, pentru că e primul pas, apoi ce va fi de făcut, să dumneavoastră să nu știu eu ce și acum și așa. Am înțeles și a doua situație, cumva spus de drumul județean, e legată de limitatoare de viteză, care știți, și acolo în capătul satului și mai sunt, mi-a zis cineva intrat cele care sunt puncte, dacă se pot repara. Sunt două, nu de tot. Sincer că ălea care le avem, dar sunt care nu, ălea nu mai sunt din centre de acolo. Ălea dusi, nu știu. Restul scoase ce au fost acolo. Se pot remonta? Alea da, să le pun, dar după sărbători, de acum. Pentru că se circulă extraordinar. Adică nu este
practic nicio regulă de circulație în zona respectivă. Este indicator, am văzut. Este, cu siguranță este. Se mai iau permise, este, dar până la indicatoare, când mergem, Nu cred că la face prea multă treabă, nu. Cred că stau în față și poate enorm de multă treabă. Ce la? Enorm. Mai de treabă. Indicatoarele. Trebuie să avem un aviz, trebuie să avem un aviz ceva de la drumul județenii, adică nu... Doar pe se întâmplă un accident. Eu am înțeles ce spuneți, dacă e nevoie, facem și cereri la Consiliul Județean, fac o listă cu semnături, că e ușor de făcut aia, că sunt mulți care vor, și atunci înaintăm așa. Dar vă zic sincer că sunt și mulți care eu așa mi-am pus la mine Cu siguranță, și mie sunt și mulți care nu vor. Da. Băi, bine că le-ați scos. Da, nici mie nu convine de foarte multe ori, însă, în momentul în care simt să ies, zic de mine ca cetățean, din poartă, și nu sunt numai eu care locuiesc în zonă, îți sare căsura din cap, scuzați-mi expresia, de ce, cum se trece pe strada aia. Așa este. În momentul în care era acel limitator de viteză în dreptul crucii, sau mai jos, sau așa, nu contează exact unde, lumea încetinea. Erau unii care poate nu vor să, sau nu interesează de mașină, trec, dar foarte puțin. Acum, când ai ieșit din sat, se apasă și eu și oricine pedala de accelerație, dar e mereu când se intră în sat. Că nu se ține limita de 30 de km/h care e la podeț acolo. Da. Se circulă și cu 100 pe acolo și se pune frână, abia aici la depozite, la intrare în sat, abia acolo se oprește. Plus că mai e și curba aia pe strada aia îngustă la dreapta acolo, care și aia încurcă. Mai e și suspendarea aia mașinilor acum. Da, Sunt e- multe care dar măcar încurcă pe ceva. ce- Mașinilor cam în două Da. stații. E O clar să că e o vedem problemă. ce... Și mie îmi convine să e așa, dar e de preferat situația în care oprești, pentru că e suficient doar de 6 de ore nenorocire. Da. Atâta, mulțumesc frumos. Domnul Mititeu. Da, aveți două probleme scurte așa. Aș vrea să punem aici la primării, să le punem înapoi semnalul luminos la trecerea de pietoni, îi șare, deci valea numărului, de fiecare dată când ești de acolo, treci cineva, băi, când a pus piciorul pe ăsta, nici nu opresc. Dar măcar în planul de avertizare, alea care au fost rezerva lumii, Să vedem dacă mai merge. funcționează, sunt funcționale. Deci ea numai, că alea trebuie Nu au baterii, că am vorbit eu cu ei. Dar nu erau Să-i mai punem buni. cu ăsta, să-i punem de 2,20 pe 24, ca să-i dea, ca să-i facă fără nici fel de probleme. Se poate prima o firmă. Nu-i o sumă exagerată ca să vadă totuși că trec. Și așa s-a pus semnul ăla, băi, interesat era la stânga, bine, la biserică, la... Acolo eu dat aviz când nu I-a dat și da, am văzut, am măcar să vadă de trei ăștia, când pun piciorul, și doi, rapid, dacă se poate, pentru ședința următoare, să facem, exact cum v-am spus la început, să facem ceva pentru cei care, cu casele care au fost, care au avut Am incendii. discutat deja de seara, am fost acolo, le-am Asta spus, e. să vedem ce putem. Știți cum e, chestiile astea se dau pe niște anchete sociale, pe persoane cu care nu au posibilități. Adică ai mașini, ai alea, e o chestie, Da, dar legea, adică nu putem să încălcăm legea. Dar dacă e ca să spune și pe aia dreaptă, s-au dat și la unii care... La cine? Nu mai puteți. Da, la o singură persoană am dat, nu? I-am dat lui... Nu, Nu dar ani. facem... Dar nu avea, adică trebuie să studiem foarte bine. Eu de seara am discutat cu ambii și am zis să vedem ce putem face. Nu există, nu? Deci ce putem face, facem, dar nici după aia să dăm cât dăm bani înapoi cu toții. Adică nu am... Figurări au acolo sau? Niciunul. Niciunul. De seara am discutat, vară, dacă putem să am dat și la ani, nu? Acolo, e agent economic, îi face, adică aici, dacă putem să ne permit, asta am discutat cu ei. Chestia cu o mașină, ca să fim sinceri, o mașină care în câteva Domnul, nu vedeți că nici la ajutorul de lemnii. La ajutorul de lemnii, dacă ai mașină, nu zic că Când n-au pierdut pentru că au mașini copiilor, nu băteau copiii și la registrul lor agricol și nu s-au încălcat. Da, pământ 2000. Pământ 2000, dar la pământul la Vișoara e problema acolo e cu că e mai mult pământ de răscut. Da, domnul Pală, aveți cuvânt. Da. Cetățenii de pe strada Tineretului roagă frumos conducerea, dacă puteți
să mai amenajați strada aia până... Am amenajat pe ieri. Ieri a fost... Da. Când vă informa? Nu Am sunteți la zi. timpul, nu prea sunteți la timpul. N-am fost ieri pe acolo. Ieri ai făcut, Ieri după domnul. masă, nu? Da, da, da. Deci Ieri ieri dimineața nu aveam mai masă. Nu, ieri dimineața am fost că am avut o avarie pe Calea Crucii, am făcut cât o săpat acolo, o săpat, și după aia am trimis ca să rezolve problema și acum este dus în toată comuna, face tot de la A la Z, ca să termine și străduțile alea micuții, tot ce e. Peste tot să dea cu lamă, să nu... Da. Acum, Mai aveți ceva? acum vreau să... La discuția... Da. Domnul Gurean, aveți cuvânt. Da. Eu aș vrea să nu cad în capcana domnului și mai întâi aș vrea să vă întreb dacă cumva ați făcut sau ați prevăzut pe DG, pe ambele părți, drum de acces pentru utilaje agricole. Adică, dacă nu, găsim o posibilitate, poate, printr-un proiect de hotărâre, prin care să facem în așa fel, încât pe ambele părți a DG-ului, da, să facem acces pentru tractoare și alte utilaje. Să nu iasă pe șosea, pe DG-ul respectiv, să mergem pe o parte sens, pe partea cealaltă întors. Sau pe o parte aia, sau pe partea asta. Dar unde? La ieșire din Savorie? La ieșire din sat, vorbesc, de la Părău. Știți care e situația? De la Părău, până e exact cum e aici la DN, de la el mag în jos. Nu putem interveni pe probleme. Trebuie să vină fiecare proprietar să dea legație notarială că renunță la 6 metri sau 7 către ăsta și să facem drum colector. Surpriza când am făcut comunicările și așa, dintr-o 100 de persoane, 10 s-au dat declarații notariale că vor. Și restul tot că nu vor. Și atunci... Eu vă spun, pentru că sunt unul dintre care am, până la urmă, un mijloc, da, un tractor. Și reproșul vine în momentul în care ești pe carosabil, da? Dar noi, ca și fermieri și agricultori, dacă ieșim pe carosabil, îți iei o măsurică. Nu e o măsurică, dar asta nu înseamnă că dacă ai intrat și te trebuie aia, nu mai poți să iei măsurică, trebuie să lași tractorul acolo. Haideți să vedem că dacă nu îi dăm și pe DN-uri, când te duci și când traversezi, una e dacă ți dai jos, când înainte de a ieși și razi de pe cauciucuri, un pic, mergi încet, dar dacă ai ieșit la asfalt și ai dat din greu, doamne, exact situația asta, când toată lumea m-a acuzat că ziceam asfaltat jos la cazanul de țuică, pentru simplu fapt ăsta, că ați văzut acum până la sus la panda, aproape până în sus, atât ai stratul de noroi. Gândiți-vă cât noroi era pe stradă până în post acolo la barul lui Ianău. Păi ca și cum nu aveau asfalt. Domn primar, dar haideți să găsim exact aceeași soluție și pe ambele părți al DG-ului asfaltăm. Eu așa asfaltam. Dar problema este că... Nu dispare să merge, nu. Aici nu mai unii, dar asta este o chestiune care, până la urmă, e greu de implementat. ar trebui să înțeleagă. Vrei așa, da? Păi știți cine înțelege? Eu, dumneavoastră, domnul Băgaru, domnul așa... Acea persoană respectivă care nu înțelege, până la urmă apelează tot la unul care are utilaj, da? Să-i facă bucata lui, își face teritoriul lui, el trebuie să aducă și el și atunci respectivul cum să intre pe parcela lui cu tractorul să-i lucreze terenul sau să-i aducă porumbul acasă. Păi mai frate, atunci vrei și normal și nici așa nu se poate. E greu să obligi. V-am zis ce am pățit. Și aici, în partea aia către Onești. Nu, eu am crezut că avem posibilitate printr-o hotărâre de Consiliu prin care să putem să o facem dreptul de proprietate și n-ai cum să-l... Al doilea punct. Da. Mă interesează dacă am avut la ședința anterioară, știți că s-a adus problema că ar trebui niște acte doveditoare prin care să justificați... Aici am vrut să... De asta aveam, aici am vrut, de asta v-am luat, am vrut să iau. Păi aș vrea să văd și eu, adică... Deci, ce înseamnă de o cerere de finanțare? Asta este cererea de finanțare. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 și 8 foi avem, da?
Asta e cererea de finanțare de la baza sportivă de jos. Acum, Asta e cererea de aici. inițiat acum... Cererea de finanțare de la Căminul, de la Târgu Trotuș, da? Că s-a discutat, domne, că am adus noi finanțarea, că am adus noi... Ia uitați-vă aici și aia, în ce dată s-a semnat contractul și s-a adus finanțarea. 26/5/2021. Luați-le. Dacă vreți ca să vă uitați fiecare dată dincolo. Reabilitarea drumurilor de la Vișoara. La fel ca aici domnul Neagu, că el a umblat la București cu alți consilieri, că ei au adus, că ei au făcut. Uitați aici, data când s-a adus finanțarea. 23/9/2021. 23/9/2021. După un an de zile după ce am intrat eu primar. Da? Deci finanțarea n-am avut înainte, am avut... Am avut domnule nimic. Și uitați contractul, tot așa, semnat, uitați contractul de la drumurile. Da? Nu cât domne, că cereri că am depus noi. Și aveți și hârtia care se spunea că de la tuta de pe strada Tineretului ați luat bani și s-a dus la Vișoara ca să facă de acolo. Astea discuții, da, care... Asta e finanțarea, dar proiectul... Să dispună proiectul. Păi, domnule, aici e proiectare și execuții. 28. Aici e proiectare și execuții. După aia s-a făcut proiectul. Deci s-a semnat, s-a adus finanțarea, banii s-au adus atunci. Și după aia a început, s-a dat ordinul de începere pentru proiectare și după aia s-a dat ordinul de începere, de la data aia. De la 26, da? Corect. S-a dat ordinul de începere pentru proiectare. Au avut, nu știu, 6 luni sau 4 luni. Și după aia s-a dat ordinul de începere la executare. Pentru că a fost ordin... Păi da, dar problema este așa. Deci cum poți să dai finanțare dacă nu ai proiectarea făcută înainte? Deci asta nu înțeleg. Nu poți să dai finanțare pe ceva fără să ai un proiect. Da, dar mai întâi să avem... Da, dar dacă nu avea faptul ce... Nu vorbim s-au dat niște indicatori, nu... Vreau să faci un studiu pe aici. Adică nu, domne, că s-a făcut. Aici a fost proiectare și execuții. În momentul în care s-a dus ca să obțină banii aia, să aducă finanțarea, prin care nu știe că... Păi și exact, are și la CNI, ăsta e sistemul la CNI, domnul Liviu. Da? Și uitați aici că noi am fost cu drumurile de la Vișoara, am fost Reu, a fost Oxeana, noi, și ultimul care s-a dat, care i s-a aprobat, Deci poți să intru și eu în posesia... Da, cum? Nu facem copii, nu-i problemă. Poate, vede dau. Nu facem copii tot. Și de la drumuri, și de la... Asta e de la Vișoara. Da, asta e de la drumul de la Vișoara. Deci, păi aici, asta e contract, asta e contractul. Asta e contractul și asta e exact ce aveți acolo, ce... Asta e reală, Da. Dar nu asta e pentru drumul. Deci îi poți să fie lipsitate, adică nu... Că vorbesc eu că am modificat, că... Nu. Înseamnă că da, înseamnă că n-ați luat banii și acum... Hai zis, domne, ce dracu, dar nu credeți că acum... Da, mi-era greu să spun, da, domne, o adus, era finanțarea adusă, nu, ce o fac? Dar dacă ăsta e adevărul, cum? Și la unul și la altul. Asta e procedura la CNI, proiectare, execuție. Da? Dacă contractul s-a semnat în 23/9/2021, n-avea cum să facă proiectarea înainte. Adică să nu mai intoxicăm oamenii să spunem noi că, domne, da, eu înțeleg că pe unii doare foarte, doare sufletul că am făcut treabă. Deci, până la urmă, să înțeleg, v-ați folosit de proiectul lui Corcoș sau nu? Nu m-am folosit, domnule, dar acum v-am explicat, nu, că cum dracu, dacă am semnat contractul în 23/9/2021. Păi de unde să mă folosesc? Nu? Aia e cererea de finanțare și înseamnă cerere de finanțare. Oricine poate să depună. Da, te duci o depui și stai acolo încercat.
E simplu să depunem cerere de finanțare. Dar trebuie să-și aducem finanțările, să ne apucăm de treabă. Nu? Păi cu gazul la fel, din ce an, domnul Băcar, vrea să sunteți cel mai vechi. Din ce an să tot umblă cu... Ei, deci gândiți-vă tot așa. Și când se începe lucrarea acolo la gaz? La gaz deja am dat ordine de începere pentru proiectare la TRMP. La Sacea, dacă vedeți acolo pe izlat, dar dumneavoastră erați acolo când... Nu prea e în regulă acolo. Acolo s-a stabilit. Adică... Nu zone inundate, nu pentru altceva, este zone inundate. Ei au decis, ei... Noi le-am arătat în fața vine apa mare și îi duce cu tot. Domnul Băcar, va veni dar suspendat. spuneți că nu e în regulă. Și când s-a făcut pentru amplasamentul ăla, ați fost de acord, n-ați argumentat și n-ați spus nimic. De ce n-ați zis asta? Nu, am vrut să atrag... Am zis și noi aici la apă și atunci și tot s-a făcut. Se scoate în evidență situația că de 20 de ani dați umblă cu gazul. Era proiectul în Soca și... Păi nu, se tot așa. Ce e situația? Toată lumea, hai lume. 30 de ani. Nu? Păi da, de 30 de ani. Și nimeni nu a avut finanțare. Bă, așa și poți, da, domne, nu? Da, eu pot să zic acum că am avut finanțare. Și mă așa apuc de treabă, da? La anul mă apuc de treabă. Pentru că am dat ordine de începere de pe 6 sau 7 decembrie. Deci la anul mă începe și dăm ordine de începere și la construcție. Lunea trecută am fost la Iași, pentru că avem o problemă cu drumurile naționale, cu amplasarea, cum se zice, unde se pun contoarele, că trebuie să ai minim 13 metri de la axul drumului. La ADN nu există 13 metri. Și atunci am fost la drumul naționale, trebuie să mă duc și la Târgu Mureș, cred că de acum după sărbători, am găsit o soluție ce ține pe DN să le punem în pământ. Au ieșit acum, am zis în partea din Ardeal, acolo deja s-au implementat, să le punem în pământ și omul să-și poată conducta la 13 metri din curtea lui. Și-o duce prin pământ și minim la 13 metri și-o scoate și-o duce în casă. Dar Del Gazul va citi contorul, nu va plăti, va opri apa din gazul din drum ca să nu... El dorește să amplasăm în ăsta. Nu-i de acord Del Gazul să amplasăm contorul acolo în curtea omului la 13 metri. Și atunci am încercat să vedem cum găsim. De exemplu, dar asta mai trebuie să treaba. DN-urile, ei au chestia asta. Au niște expuneri. Dar la noi nu e problemă. Mai ales pe drumuri comunale nu avem problemă. Acolo nu le punem pe asta. Înseamnă că prima dată... Totul va veni prin pământ. Și după aia restul. Dacă mai e... Optim? Prima dată acționăm unde se poate. În ce sens? Adică... Primul va fi domnul Iulian care va... Aici mă opun. De ce? Aici mă opun. Păi el vrea înălțătoare din alea. Știi, caută la înălțătoare, nu dă poți. Seama trebuie 8 ori, trebuie... Nu poate să facă... La oameni... Deci, cred că am clarificat și cu finanțările astea și cu aruncat așa prin comună că, doamne, că eu am făcut, că eu am făcut. E simplu să spunem că eu am făcut. Dar realitatea se vede pe teren. Că nu i-a oprit pe niciunul dintre primari să nu facă treabă. Nici eu, nici dumneavoastră, nimeni. Cred că toți, da? Ne bucuram, poate, cum și acum, unii se bucură dintre voi și unii nu. Și unii speră de acum să bucure. Eu sper ca să bucure, nu? Pentru că n-am făcut nici pentru mine, nici pentru mama, nici pentru tata. Am făcut pentru cetățeni. Că circul și eu pe acolo, nu pot să circul prin altă parte, că asta e. Sau în comun asta. Da? Dar eu sper că am făcut ceva. Și la finalul mandatului, da, la anul, pot să ies cu capul sus. Să nu merg pe fața porților la oameni cu capul în jos, cu un dosar în mână. Vreau să merg cu capul sus. Pentru că am cu ce să ies în fața omului, să-i spun, i-am promis gaz, mi s-a aprobat gazul, da, m-am făcut la anul. Am promis pod,
mi s-a aprobat podul, Avem finanțare și acolo. corect, am promis asfalt, aveam aproape 15 km de asfalt. Avem Nu ca și finanțare. autostrăzi în România. Din 24 de km de rețea de drumuri. Cum v-am mai spus și repet, dacă mai este un mandat primar, la finalul mandatului următor, în comuna Târgu Trotuș, nu va mai fi stradă neasfaltată. Și drumuri agricole. După aia ne apucăm de rigole, ducem toată, colectăm toată apa. Domnul primar, încă eu aș vrea să nu promiteți de pe acum, că încă n-am ajuns în stadiul ăsta. Domnul meu, eu cum am eu să spun că dacă nu spun dinainte, vreau să spun că dacă nu spun dinainte, s-ar putea să nu ne altcineva mai interesat. S-a plecat, nu? A plecat? Nu. Am zis că se notează în procesul. Nu, are reportofonul aici. Deci, spun dinainte, mereu spun aproape cu un an înainte, că am spus cu vreo 6, 7 luni, 8 luni înainte, Ce finanțări o să fie? și o să vină alții după aia să zică, domnule, că vreau să fac eu. Dar la ședința trecută a spus că și Marațișul. Inclusiv. Marați n-ai spus nimic. Am atât întrerupt. Păi da, dar și acolo e stradă, da? Deci am zis că nu va mai exista stradă. Nu mai interup. Nu, dați un pic să rectific, că după aia s-ar putea să iau. Din Intravilan. Din Intravilan. Că de câmp, poate vine după domnule, dar el să fac toate străzile. Mi se pare corect, normal. Dar vedeți că alții fac proiecte în afară. Dochiana dau un exemplu aici. Domnul meu, după ce am terminat tot în comună, va ajunge acolo. Proiect acum pentru Terurile agricole. Există, dar sunt anumite condiții prin care trebuie să deservești nu știu ce și nu-l încadrăm. Exact cum a fost ăsta cu care am depus acum pe APIR, cu BN, cu biserici, cu dispensarii, cu alea, sincer, am vrut să depun. Nu, dacă nu-ți bani de la noi, vin, de ce să nu avem asfalt și pe câmp? Cum la Docteana se poate? Nu ne încadrăm că doar avem... Trebuie să deservească nu știu câte mii de hectare, trebuie să dea nu știu ce străzi. Ne-am studiat la de exemplu, a făcut ăștia un proiect, Bogdănești cu Călgănești, să unească de acolo. Păi da, dar ăla era în parteneriat cu Consiliul Județean. Dar nu era văzut. Să nu se la... O căzut ăla, nu mai e. Sper, am mandatul dumneavoastră. Era punctul de găsuri de jos. De tura următoare, faceți în așa fel ca să ruta aia de la cazanul de la Chiu până la Poroboi. Asta e o problemă, că nu e o lungime de drum să fii nu știu câți kilometri. Dar prioritar acum este toate străduțele astea, sunt toate străduțele astea care, că vedeți, că și confortabile și când ieși afară ai asfalt, nu noroi, nu mai strici mașini, nu mai mutărești mașini. Înainte, glodul atâta era pe ei. Băi, praf, și tot așa, adică... Și acum așa cu tractoare mai fac. Asfaltul... Când tractoarele alea cerut special pentru tractoare. Păi da, nu pentru mașini. Dar nu pe tractor. Eu țin minte că domnul Ian și el acum vreo 6 ani de zile expres pentru asta a venit în Consiliu și a cerut. Acum 6 ani de zile. Eu urmează Consiliul Local. Da, expres. Și eu zis că copilul dăsului când iese, este supus unui risc natural. Eu țin minte pentru Atunci nu era traficul de ziua de azi. Acum a trebuit puse 2 luni. Pentru interesul dăsului a venit. Asta e. Da, fiecare este de interesul, nu? Și acum ți-a zis, tractorul merge cu 200 la oră, pare cu plugul prin spate, o iară altă, camionul, o oră. Oameni buni, eu sărbători fericite, liniștite, un an nou mai bun, să fim mai uniți, mai buni și să ne cu mai multe realizări, da? Cu mine în frunte, alături de voi, vedem cum... Da, vedem la momentul ăla. Dar până atunci trebuie să ne gândim că mai este aproape un an de zile să facem treabă. După ani mai? Să facem treabă, știți la ce mă refer, că treabă
să ne apucăm așa, că și eu pot să mă apuc în public și să zic de ăla, că... Dar nu, treaba mea este să arăt cetățenilor ce le-am promis. Vă doresc multă sănătate și cetățenilor și dumneavoastră sărbători liniștite. Mulțumim, doamnă. Așa numai când de ajuns, declar ședința închisă.